Ești nou în Germania și nu ești sigur cum funcționează sistemul de asigurări de sănătate? Bună! Numele meu e Dorin și aici vei găsi totul despre Germania. Indiferent de situație, sunt aici pentru a-ți oferi cele mai bune sfaturi și informații despre asigurare de sănătate în Germania. Sistemul de asigurări de sănătate din Germania este unul dintre cele mai avansate din lume. În primul rând, trebuie să știi că asigurarea de sănătate este obligatorie pentru toți rezidenții și că trebuie să te asiguri că ești acoperit din prima zi de la sosirea ta în Germania. Există două tipuri principale de asigurări de sănătate în Germania: asigurarea medicală obligatorie și asigurarea de sănătate privată. Asigurarea de sănătate obligatorie este cea mai comună opțiune în Germania și este oferită de o serie de companii de asigurări. Este un sistem finanțat de contribuțiile angajatorilor și a angajaților și oferă o acoperire pentru o gamă mai largă de servicii medicale.